Oameni buni, țara noastră a dat lumii campioane în sport, cu ale căror rezultate ne mândrim în lume și datorită cărora am ascultat cu lacrimi în ochi imnul național la olimpiadele și la concursurile internaționale. Ei bine, Laura Lezis a fost la lansarea unei cărți despre cele mai bune sportive ale României și a fost curioasă să afle cât de greu le-a fost și ce le-a motivat să nu renunțe pe parcursul carierei sportive. Haideți să vedeți! Spune-mi, te rog, care este cea mai mare realizare a ta și, de fapt, ce stă în spatele realizărilor tale, performanțelor tale? Cel mai frumos moment din viața mea l-am simțit în momentul când am urcat pe treapta a doua a podiumului mondial, alături de topul mondial al gimnasticii. La Nanning, în 2014, am luat medalia de argint și m-am bucurat foarte tare pentru că luptam pentru medalia de la individual compus. Iar în spatele a tuturor rezultatelor acestora minunate, care cumva ne pun pe o listă de campioni și în istorie, este foarte multă muncă, talent, pentru că avem nevoie și de talent. Mi-este foarte greu să spun care este cea mai mare performanță, pentru că aș spune așa, cele 6 participări la Jocurile Olimpice, prima 1984, ultima 2004, toate recordurile care mi s-au întâmplat între și cele 8 medalii, 5 de aur, 2 de argint și un bronz cucerite la cele 6 ediții. Așa că nu pot să spun cea mai mare pentru că sunt toate într-un pachet. În cei 24 de ani m-am gândit de foarte multe ori să renunț, dar renunțam așa, spunându-mi în gând, este ultima mea participare, câștig și gata, m-am retras. După ce câștigam, uitam tot ce am sacrificat și o luam de la capăt. Cel mai mare sacrificiu, zic eu, că l-am făcut atunci când am revenit pentru a cincea participare, pentru a șasea participare a Jocurilor Olimpice și a trebuit să-mi sacrific copilul lăsându-l acasă și eu mergând în Snagov, în pregătire și spunându-i copilului meu că o să fie mândru de mama lui atunci când va realiza de ce îl las acasă. Visul meu de mică a fost să ajung la Jocurile Olimpice, dar nu numai să particip, ci mi-am dorit foarte tare să câștig medalia olimpică. Acum că am avut șansa să câștig și aur, argint și bronz, asta se datorează și mintea creatoare a antrenorului, care a știut foarte frumos să sculpteze în talentul meu, să facă să strălucească în momentele cheie și eu să mă bucur de rezultate și România să se bucure la fel de aceste victorii ale mele. Este o muncă titanică care stă în spatele unui sportiv de performanță. Cea mai mare performanță aș putea să spun că e visul meu îndeplinit, acela de a fi campioană mondială la profesioniști în kickboxing, dar și performanțele pe care le-am făcut în sporturi olimpice, ca boxul sau luptele. Așa că e un cumul de performanțe care îmi sunt foarte dragi și care sunt și foarte importante pentru România. Secretul din spatele acestor performanțe, clar, foarte multă dedicare și cred că foarte mult curaj, ca atunci când toată lumea din jur pune limite să nu asculți de nimeni, să asculți ce îți spune intuiția și cu foarte mult curaj să lupți până la capăt. Cred că cea mai importantă și cea de care sunt cea mai legată, bineînțeles că este medalia olimpică, medalia de aur obținută la Rio de Janeiro în 2016 și spun asta pentru că cumva a încheiat cariera mea de sportiv și dacă ar fi să mă uit în urmă și să spun în câteva cuvinte ce a însemnat, cumva aproape 20 de ani de muncă continuă, perseverență, antrenamente zilnice, muncă asiduă, sacrificii, dar pe care poate la momentul respectiv nu le-am perceput ca atare. Acum uitându-mă în urmă cu maturitate, pentru că au mai trecut câțiva ani peste mine și de puțin timp sunt și mamă, văd că într-adevăr puterea unei femei este imensă. Un sportiv de performanță este foarte, foarte fericit, bucuros, împlinit în momentul în care devine campion olimpic. Deci am avut această satisfacție de a fi bucuroasă și în același timp de a-i face și pe cei de acasă fericiți că steagul României era urcat sus.
pentru orice sportiv. O medalie la Jocurile Olimpice reprezintă succesul maxim și încununarea întregii activități de-a lungul timpului. Sacrificiul major pentru fiecare dintre noi este faptul că stai departe de familie.